Bună ziua! Astăzi am să vă prezint un nou video în care o să discutăm despre această nouă sculă de la marca Parkside. Este un mini flex, chiar mini, mă aștept să fie ceva foarte mic, cu acumulator. Acumulatorul nu vine inclus, dar nu este problemă, am cumpărat un acumulator extern. Din păcate, acumulatorul este aproape de prețul flexului. Dacă acesta a fost undeva la 125 redus, cei drept, și nu l-am găsit la Lidl, ci l-am găsit mai nou în Kaufland. Kauflandul de ceva timp comercializează și marca Parkside, undeva până în 125 de lei. Acumulatorul mi se pare că a costat aproape 100 de lei, dar este versiunea de 4 amperi oră. Este acumulatorul celălalt model. Parkside are două feluri de acumulatori, unul care se glisează și unul care funcționează prin împingere. Marca flexului este unde scrie PWSA 12C2. Cam așa arată. Cam așa arată acumulatorul. Ok, sper că se vede pe filmare. Haideți să deschidem să vedem ce avem noi aici. Prima dată deschidem acumulatorul. Ok, are un sigiliu. Înseamnă că este nou. Da, acesta este acumulatorul. Destul de greuț, dar fiind 4 amperi oră, este unul, zic eu, destul de bun. Să vedem ce avem noi aici. Ce avem noi aici? O cutie frumoasă. Ok, cam aceasta este pachetul, exact așa arată. Din păcate, din ce văd eu, uitați cum arată ce am găsit eu în interior. Din punctul ăsta de vedere am o mică dezamăgire, va trebui să cumpăr o lamă de flex, o mini lamă, oricum trebuia să cumpăr. Dar asta așa ca să vedeți și dumneavoastră, cutie nou-nouță ce se găsește în ea. Manualul și, bineînțeles, în spatele manualului, voilà ce avem noi aici, bucata lipsă. Nu știu cum a ajuns să se întâmple acest lucru. În rest, sper că nu are alte damage-uri. Să vedem ce se întâmplă dacă cuplăm acumulatorul. Nu faceți ce fac eu, pentru că nu vreau să utilizați o lamă stricată. Acum este doar pentru a putea face video. Da? Asta, zgomotul care îl auziți acum, este datorită faptului că îmi lipsește o bucată din această lamă. Haideți să vedem cum de aici schimbăm. Are un buton roșu, putem să schimbăm unghiul de tăiere. E foarte bună treaba asta. Ca să schimbăm lama avem nevoie de un imbus care vine în cutie. Se deschide frumos. Nu are cuplare rapidă. Da? Aceasta este lama, o să trebuiască să cumpăr alta. Dar acum, cum am spus, pentru acest video o să încercăm să vedem cu foarte mare grijă dacă pot să mai o folosesc, cât măcar să vă arăt despre ce e vorba. Ok, l-am strâns înapoi. Și e drăguț, se simte bine în mână, putere văd că are. Aici vă arată și bateria cât este încărcată. Acum nu se vede nimic, foarte mare lumină, prea mult soare. Nu că ar fi rău soarele. Avem o țeavă, da, să zicem. La ce este bun acest lucru? În sensul că noi putem să folosim acest flex în interior, de exemplu, să tăiem această țeavă, da?
Da? Se vede cum taie. Și uite, așa putem noi să îndreptăm, de exemplu, o țeavă care are probleme. Un lucru demn de luat în calcul, butonul nu stă blocat, așa este făcut, ca semn de protecție, ca să nu se întâmple alte minuni. Bun, haideți să o tăiem de tot, să îndreptăm țeava, să vedem dacă am făcut un lucru bun. Da? Am făcut un lucru minunat. Pentru așa ceva este bun și nu numai, puteți să-l folosiți și la metal. Se pot cumpăra o grămadă de alte minuni de pânze. Din punctul meu de vedere este ok. Acumulatorul, ca să fie o recenzie de 2 în 1, este foarte ok și acest acumulator. Cam așa se face când tai țeavă, este mizerabil. Asta este, pentru asta este sculă, n-avem ce face, o curățăm, suflăm cu aer comprimat și asta este. Bine, mulțumesc frumos, ne vedem în următorul video. O zi bună!